Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Felicitări Maia Sandu pentru noul mandat de președinte al Republicii Moldova. Prima redută a lumii libere, Moldova rezistă, urmează să vedem mâine dacă cetatea, Statele Unite ale Americii, va rezista. Era esențial ca Rusia să ia un mare șut în dos la Chișinău, după ce Kremlinul a alterat libertatea și democrația în Georgia, vicind rezultatele alegerilor, dar este extrem de important ca Statele Unite să nu facă implozie din interior, votând în fruntea cetății pe Nero, care poate da foc cetății, și să sperăm că anul acesta va fi anul femeilor Maia, Kamala și Elena. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 985 a războiului din Ucraina sunt: potrivit The Washington Post, planul lui Trump de a pune capăt războiului poate să nu fie acceptat de Putin, lăcomia o să-i mănânce pe ruși și o să-i termine din interior. Această lăcomie în Rusia este precum cancerul. Kim Jong-un îi vinde pe nord-coreeni lui Putin pentru orez. În Coreea de Sud, mass media a arătat cum Rusia va răsplăti Coreea de Nord pentru participarea la războiul împotriva Ucrainei. Veți vedea și voi pentru ce a vândut Kim pe nord-coreeni lui Putin. Pierderile Rusiei în Ucraina au depășit astăzi borna de 700.000 de militari ruși morți, răniți, dispăruți. Nu știu dacă prizonierii sunt încadrați în această cifră, dar știu că sunt câteva zeci de mii de prizonieri ruși luați de către Ucraina de la începutul conflictului din 2022. Potrivit publicației americane The Washington Post, Rusia aplaudă în privat posibila victorie a lui Donald Trump la alegerile din Statele Unite, dar planurile sale de a pune capăt războiul din Ucraina ar putea să nu fie acceptabile pentru Federația Rusă. Publicația notează că Rusia pretinde indiferență față de alegerile din Statele Unite ale Americii, dar îl aplaudă în secret pe Trump, în același timp, în timp ce agenda internațională a lui Trump este mai potrivită cu gusturile Kremlinului, chiar și planurile sale de a pune capăt războiului din Ucraina ar putea să nu fie acceptabile pentru președintele rus, pentru dictatorul rus Vladimir Putin. Potrivit declarațiilor oficialilor americani și a datelor de la The Washington Post, Kremlinul și informațiile militare ruse au orchestrat mai multe campanii de dezinformare împotriva lui Harris și vicepreședintelui ei, Tim Walz, și au pus la îndoială validitatea rezultatului voturilor. Ziarul notează că Kremlinul încearcă să submineze sprijinul occidental pentru Ucraina, iar candidatura lui Trump coincide cu agenda Moscovei, întrucât acesta a criticat în repetate rânduri cheltuielile americane pentru ajutorul pentru Kiev. Cu toate acestea, la Moscova, starea de spirit la suprafață este încă și mai mult lipsită de griji decât în anii electorali trecuți. Ziarul amintește că în 2016 Duma rusă a izbucnit în aplauze frenetice după ce Trump a fost declarat câștigătorul alegerilor. Activiștii conservatori au organizat partide preelectorale la Moscova, iar propagandiștii ruși au anunțat victoria lui Trump ca o nouă eră pentru relațiile dintre SUA și Rusia, în timp ce Putin l-a felicitat pe Trump pentru victoria sa, exprimându-și speranța că va coopera cu el pentru a ajuta la scoaterea relațiilor ruso-americane din actuala stare de criză. Dar în cei 8 ani care au trecut de atunci, relațiile s-au tot înrăutățit, mai ales după invazia Ucrainei de către Rusia. Sergei Markov, un analist politic legat de Kremlin, a spus că nu numai că se așteaptă ca Trump să câștige, ci că pe 7 noiembrie mă aștept ca Trump să-i sune pe Putin și Zelensky și să le ofere să oprească ostilitățile. În același timp, publicația notează că victoria lui Trump ar putea fi asociată cu un risc pentru Rusia, întrucât nu este clar dacă Putin va fi de acord cu vreun acord propus de către Trump pentru a pune capăt războiului, ceea ce ar putea duce la animozitate între ei. Ziua 985 a războiului din Ucraina.
Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 4 noiembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la peste 700.000 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1300 de militari, 11 tancuri, 15 vehicule blindate de luptă și 35 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Potrivit serviciilor de informații sud-coreene, acordul dintre Coreea de Nord și Rusia prevede furnizarea a 700.000 de tone de orez pe an către nord-coreeni, salariul armatei nord-coreene implicate împotriva Ucrainei $2.000 pe persoană, jumătate din salariul rușilor care luptă în Ucraina, tehnologii spațiale, precum și acorduri privind implicarea Federației Ruse în ostilitățile din peninsula coreeană în caz de război. Sursa informației The Korea Herald, cu referire la deputatul Wi Sung-lak, Institutul pentru Strategie de Securitate Națională, care este un think tank legat de Serviciul Național de Informații sud-corean, a declarat vineri că decizia Coreei de Nord de a trimite trupe în Rusia cu câteva săptămâni înainte de alegerile prezidențiale din SUA pare să se bazeze pe așteptarea că victoria lui Donald Trump va duce la un sfârșit rapid al războiului din Ucraina. Deputatul corean Wi Sung-lak, care a fost ambasadorul Seulului în Rusia, și-a exprimat opinia într-un comentariu pentru The Korea Herald că aderarea la războiul împotriva Ucrainei nu este deloc o afacere rea pentru Coreea de Nord. El a fost informat cu privire la acordul dintre Rusia și Coreea de Nord de către Serviciul Național de Informații al Coreei de Sud, în calitate de membru al Comitetului de Informații al Adunării Naționale, organul legislativ al Republicii Coreea de Sud. Potrivit acestuia, crizele financiare și alimentare din Coreea de Nord sunt în mare parte rezolvate datorită compensațiilor rusești pentru contribuția sa la efortul de război împotriva Ucrainei. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.